Unde ești? Unde ești? Unde ești? Hai în față, Mega, hai în față, bă! Mă pică. Era muslim. Stai să-mi dau la mașină, că băieții fac acțiune cu Hai repede că nu mai am vestă. E unul mega mic, băi. Bătut un mega mic. Bă! Mă pică, să mă pice. Ajutor cu aia. Mă pică, o să mă pice. Unde ești? Îmi urcă. Îmi urcă cu aia, haide. Nu pot cu aia, mă urmăresc 20 de mașini! O să-mi urce. Bătut în mi-a urcat. Bă, mi urcă. Bătut în